Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Scuze că m-am întrerupt. Nu prea m-am auzit bine în celălalt videoclip. Și cred că sunt sigur că nu o să mă mai aud și în ăsta. M-am jucat eu o mapă aici, Lucky Block Race. Și o să începem. Temple, what? Survival. Ăsta what? Nu creative, scuze. Survival cu O să pun pauză că o să dureze prea mult. O să-mi dau și pe inventory că eu mor mai mereu. Bun, băieți și fete, mi-am dat aici keep inventory, show coordinates și hai să începem noua noastră lume de Minecraft. Sper că vă place primul episod de Minecraft. Ăsta chiar vreau să lăsați like-uri multe. Oare? Deci mereu îmi dă pickaxe de lemn, nu îmi dă și mie un pickaxe de stone măcar. Deci ziceți în comentarii dacă doar vă faceți un pickaxe. Îl folosiți ca să luați nu știu cât de luați voi și după îl aruncați, că așa fac eu. În primul rând, hai să omorâm Nu am zis asta, am zis hai să le mângâiem pe aceste oițe. Da? Unde e cealaltă? Aha, uite, sunt mai multe oițe, hai să le mângâiem. Da, să-mi ce-mi place. Nu prea m-am jucat de Minecraft și nu mai le-am cu de-astea. Da. În fine, hai să luăm și stone. Nu uitați să lăsați un like și și un subscribe. Taci mă, găină. Avem 5 luni. Scuze că fac așa. Gen nu sunt răcit, dar mă cam doare în gât. Băi și fete, o să pun puțină pauză că nu mai pot cu gâtul ăsta, o să beau puțină apă. Ok, am revenit. Nu mai pot de gâtul ăsta și o să pun din nou pauză că... Da. Scuze că ați auzit acea voce și scuze dacă mă aud încet. Sper să nu mă aud încet. Salut. Da. Unde eram? Îmi cer scuze că ați auzit vocea aia. Unde fură? Ți-a adus partea. N-are rost. Ce-mi drupați voi mai nimic? Prost. Pac. What? N-am vrut aici. Iarăși gâtul vieții. Ok. Pam și un fân. Și un papt, evident. Și hai să-mi aranjez itemele. Pam și pam. Așa, în fine. Mi se pare că văd
Un prost. Bă, hai să nu știu ce fac. Nu știu niciodată. Eu tot chiar eu vă zic sincer, nu am atât Dragonul Survival niciodată, doar în creativ. Că până fac eu alea, că până fac eu, cool. Și, mină, au. Da, că până fac eu alea, na. M-am mai jucat eu Survival, am vrut să încep pe mapa aia. Dar nu că după ziceți în comentarii că ți-ai dat creative, că nu știu, eu nu-mi dau creative. Practic, uneori că sunt plictisit, îmi dau creative. Dacă e survival cu cipri, evident că n-am voie, n-am efectiv voie să-mi dau ăsta creativ. Poate facem și ceva mape horror. Bă, dacă vreți mape horror, scrieți-mi în comentarii, că vreau și eu. Dă torți în copac. Bă, dar iară aici. Pac. Taci, mă. Oaia vieții. Follow pe TikTok și pe Instagram, băieți și fete. Pe TikTok cred că o să vă scriu eu. Și cred că o să vă și zic și acum. Sau... Hai să vă zic și acum. Mă cheamă pe TikTok Cipri Mihai 139. Și pe Instagram să mor dacă știu. Că nu prea intru pe Insta. Da, măcar am 7 urmăritori, deci ce mă așteptați. Am postat și 2 poze, evident. O să pun și o pauză că din nou o să beau apă. Ok, am revenit, deci nu mai pot cu acest gât. Nu sunt răcit, doar mă doare gâtul. Aola, fugi, maică, că vine cărnăciorul verde. Castravete, îl dă blocul. Cum nu mă vede ăla? Băi, băiatule. Nu mă vezi, mă? Băiatule. Bă, ai nebunit? Cred că e nebun omul meu. Bă, omule, ce ai? Stai, frate, că vine. Parcă nu mă... Nu sunt obișnuit pe Minecraft original, fiindcă mai de mult mă jucam ca un fel de Minecraft, dar o versiune vai de capul ei. Pardon, scuzați-mă, n-ați auzit nimic. M-a jucat Craftsman, o versiune de vai de capul ei. Da. Și... Să nu te uiți, Mike. Ia hai mă, știi ceva? Ia hai mă să-l omorâm pe... Ia vin mă, vino mă cu adă cât țin. Vino mă cu adă cât te țin. Nu, mă duc la el. Spamează. Dar unde mi-e zoie ăla? Eu vreau Ender Pearl. 8 minute? Aolo, hai că-l țin 10 minute. Am uitat să vă zic că-l țin 10 minute. Nu, hai să băgăm niște ironel la fer. Ăsta, la fer, what the fuck? Bă, deci am înnebunit, mă jur. Fugi, tată, că te omoară. Marș. Iar lasă-mi o mirles, nu? Aici stau. Ok, the crafting-ul și după... Unde ești, Mike? What the fuck? Bă, deci s-a sărit inima când a sărit ăla în fața mea. Chiar am vrut să ies. Vino cu mă dacă te zic. Doi! No, hai dă ca Ender Pearl.
băieții. 10 minute, bă, dar repede timpul ăsta. Adevărat? What? Nu ne pornim. Repede. Vino cu Mike. Dacă te ții. Doar să-l bat pe ăsta și gata. Vino mă cu. Măcar hai să-l fac repede în pat. Am pat, am și uitat, what? Pac. Nu mai mi-e frică. Gata. Vino cu măi, băiatule, măi. Băi, unde te spun? Bă, tu ești prost sau te prefaci? Parcă văd că vine din spate și mă moară. O să stau chill că până. Ok. Stați puțin. O, leacă, stați puțin. Nu. Ok, băi și fete, cam atât o să fie cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Chiar sper. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Și, na, toți cele bune. Hai, salut, băi!